Dacă te-ai întrebat vreodată care este diferența dintre slănină și lacrimi de panda, e bine, diferența este simplă. Pentru că am văzut că unii oameni confundă lacrimi de panda cu slănină, ulei și alte lichide unsuroase. Lucrul comun care îl împart toate aceste trei substanțe, fie că e slănină, fie că e ulei, fie că e lacrimi de panda, este că aplicate pe zgârietură sau pe o caroserie de mașină, ele dau efect de luciu și fac zgârieturile superficiale să nu se mai vadă. Deci, cei care zic că nu merge lacrimi de panda, hei, încearcă prima oară cu slănină și după aia cumpără soluția și o să ai același efect vizual. Doar cea mai mare diferență dintre lacrimi de panda și restul alimentelor este că la prima spălare uleiul și slănina se duc de pe mașină. Lacrimi de panda, în schimb, nu. Lacrimi de panda este o substanță chimică, este o rășină care se întărește pe mașina ta și ține efectul ăsta de luciu și de dispariție a zgrieturilor timp de 6-12 luni. Asta este diferența.